Din categoria ce ne mai aduce anxietate. Oamenii din jurul nostru care gândesc mic. Când ești înconjurată de oameni care nu pot vedea mai departe de limitele lor, începi inconștient să te micșorezi. Te comprimi doar ca ei să nu se mai simtă amenințați de potențialul tău. Dar efortul ăsta de a nu deranja este epuizant și în același timp îți omoară visele. Te simți stresată și fără energie pentru că toată puterea ta se consumă încercând să încapi într-o formă care pur și simplu nu ți se mai potrivește. Uite un exercițiu simplu pe care poți să-l faci ca să ieși din starea asta. Închide ochii și imaginează-ți că ești cu 5 ani în viitor. În cea mai bună versiune a ta. Observă cum stă femeia aia, cum se simte, cum vorbește, cum se îmbracă, cum ocupă spațiu. Acum întreabă-te, cine din cercul tău actual ar fi deranjat de succesul ei? Cei care ți apar în minte instant sunt exact oameni în fața cărora te micșorezi acum. Așa că, dacă vor să crească cu tine, bine. Dacă nu, dă-ți voie să crești deasupra lor.